Da, preluare, urcă, las care stai cu tău. Bravo. Da, da. Haide, Filip. Haide! Pune piciorul, hai Karim, iau margine. Da, foarte bine, foarte bine. Da, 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 stai cu, da, foarte bine. Da, bine Mario, bravo. Da, joacă Bura, deschide Karim. Deschide Karim. Unde ai deschis Karim? Ai rămas aici? Da, ne-am putut 2-0 la pauză. Hai, toți cu oameni. Mișcă-te, Filip, cu fața colții, nu vreau să stau acolo. Hai, David, tu ți-i Da, pune piciorul, haide! Dă-i, Matei. Da. Bura, nu lăsa. Foarte bine, bravo! Bravo, Luca! Bravo! Filip, în fața porții! Filip, în fața porții, Filip! Coman, ia-l din interior, ia-l din poartă. Coman! Așa, așa. Haide, Luca! Karim, Haide, Filip! Luca, sunt dreapta, da? Dreapta, nu se stânga, stânga. Da, urcă, singur, hop! Da, tu Karim! Hai departe! Bravo, Matei! Bravo, Bura! Bravo, Filip, e bine! E bine! Luca, rămâne în dreapta, Luca! Dreapta! Haide, Filip! Da, joacă Bura! Haide, Filip! Hop! Bravo! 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 Bravo, Matei! Coboară, Matei, coboară, Matei! Bravo, Matei, foarte bine! Bura! Să vă grijea fiecare om! Da! Filip! Tare în careu, intră Coman în careu! Da! Așa, Matei, să-l văd, să-l văd! Bravo! Karim! Intră mă în careu, bara 2! Mario invers! Bate la poartă, pieptul pe el, Mario! Bravo, Luca, foarte bine! Ah! Bravo, Bura! Bravo! Coboară la locul tău, Bura! Coboară, coboară, coboară! Haide, Filip! Da, preluare! Hai! Calm, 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 Filip! Preluare, deschide Davidul sus! Stânga, Mario! Stânga, stânga, foarte bine! Bravo, Luca! Davidul sus! Hai schimbările de jocul prea evidente! Normal că se prinde de pe așa! Mai din scurt! Pleacă Matei! Pleacă că la tine vine! Haide! Peste ei! Da, pune picior! Da! Bravo! Și hop! Bravo! Bravo! Bravo, băi! Tu, Matei, nu trece! Foarte bine! Ia-i fața! Hai, Daviduțu! Pleacă Coman! Pleacă Coman! Mario, așa, Mario! Lipit! Coman, lipit! Coman! Matei mai în centru! Matei în centru! Coman, lipit, băi! Pune mâna, Vlad! Vino Karim dreapta cu omul! Așa stă! Bura mai sus! Bura mai sus la omul ăla de primește! Așa, măi, Vlad! Direct în el, Bura, nu trece, da! Filip! Da! Haide, Filip! Hai Karim! Hai Karim! Bravo, băi! Prea ușor! Păi da, dar Bravo! dacă nu... Hai Karim! Hai mă sus! Bravo, Mario! Bravo, Filip! Vino la mine! Matei, lipi de margine! Să poți să dea, uite, acolo trebuie! Hai, aleargă! Da, pune mâna, acolo! Hai cu omul, Matei! Așa, așa! Bura, hai mai sus, Bura, hai mai sus! Acolo, îmi primește direct tu! Haide, Filip! Mamă, bă, dar super stat! Super stat! State, dă-mă gol! Bravo, Luca! Paul! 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 Liniște! Bravo, Matei, bine! Karim! Hai la mine! Hai, Karim! Filip, în fața porții te vreau, acolo! Spre poartă, pleacă Matei lângă el!
Du-te către Luca, dă-i Luca! Tu, David, tu! Așa! Deci el! Calm! Haide Luca, vreau mai bine, haide! Buna, linie dreapta, dreapta, buna, dreapta! Dreapta, da, joacă! Luca, ți-a plecat omul, partea dreaptă! Bura! Bura! O iau și în 3 pasuri. Da, tare acolo la Matei, foarte bine! Hai, Matei! Bravo, Nicula, bravo! Da, peste ei, haide, haide! A ta e! Nu pun mâna! Bravo, Vlad! Coboară, aleargă înapoi! Stânga, Luca! Bravo, băi! Bravo! Bravo, Luca! Bravo, Mario! Bravo, Mario! Luca! Bravo, foarte bine! Mario! Hai, Matei, atent acolo, da? Ia tot către Matei. Preluare, cal, multă din preluare! Mario rămân stânga, da? La un Bravo! meu. Bravo! Pasul! Mario, ia-o-te unde e omul tău. Ia-o-te unde. Hai, Matei! Hai, Nicula, hai, Nicula, hai, Nicula, stai cu el! Hai, Bura, om, Bura! Da, măi, nu îți până băi, care îți dau Bravo. Da, hai, David, tu pressing! Hai, Coman! Nu pun mâna. Hai, Coman, că n-are voie! Tare. Și! Hai, Motiv. Bravo, băi! Bravo, Matei! Bravo! Nu, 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 nu. Haide. Și, haide! Da, haide, mă! Haide, mă. Bravo! Bravo! Coman, în careu! Coman, în fața porții! Daviduț, în fața porții, acolo! Așa! Mario, dai om. Luca în spate, da? Bravo, Matei. Foarte bine. Luca, acolo stau. Da, joacă! Da! Haide, Filip, te văd. Haide, Filip. Bravo, bravo, Matei! Bravo, Matei! Haide, măi, hai! Hai, ieși în el! Da! Bravo, Luca, e bine, e bine. Haide, Filip. Bravo! Bate, Luca. Dar vreau să alergi, da? Pleacă, da, da! Cum? Bravo, Matei. Mai jos! Mario, ți-a plecat omul, așa? Așa, Matei, bravo. Ia uite, Matei. Foarte bine. Cât are? Calm, Matei, calm. Da. Foarte bine, Matei. Urcă ca și poate. Da, da, nu Ești așa, n-am Luca. Foarte frumos. Deci în el! Bravo, e bine, copii, e bine. Hai, Matei. Haide, Filip, acolo. Hai, Filip. Nu stau de el! Patitist! Direct, direct. Bravo, băi. Bravo, accelerează! Coman! Hai la mine! Aleargă, hai! Bravo, foarte! Vino, Necula! Joacă! Da! Hai, Matei, hai, Matei, ajută pe Mario. Bravo, băi! Pasul! Mario e în spate, Mario e în spate. Acolo, acolo, acolo. Foarte bine, e bine. Bravo, Necula! Hai, hai. Mario, să nu pleci. Da, și! Stare în careu pe jos! Calm, calm, Filip! Calm, deschidem! Dreapta, Necula în jos! Accelerează, singur, singur! Singur! Bravo, băi, Matei. Bate, Necula! Hai, Filip, lasă pe lângă portar, dă-și dau gol. Stai bine, foarte bine. Sus, Filip, îmi ia om. Pleacă, Mati, pleacă, da! Mati cu fața, măi, spre el, ca să...
Strângi mingea. Pune piciorul. Așa. Daviduțu, hai la mine, Necula, du-te stânga. Stânga. Cei care nu au jucat, așteptați. Bravo, și cine-i partea aia, Luca? Cine-i partea aia? Bravo, Matei, urcă. Da. Se faci? Da. Fața porții, Filip! Domnișoară, Băieții să cer. față lumea la mine, la stânga, da? Față Matei, cu din poartă. Hai la mine, Mario, Filip, Luca, la mine. Hai că iau de poartă, mai sus, Vlad, sus, iau de poartă, sus, Eric, sus. Da. Face central. Nu, pe mine, pe mine. Gata. Nu. Calm, urcă bura, deschide Nati. Marius, în fundaj, da, ultimul. Eric, mai sus, mă! Da, gata, spate, da. Da. Hai, Mati! Haide, Eric. Hai, Nati. Bravo, Eric. Bravo, Natalia! Coboară! Coboară, Necula, du-te stânga, coboară, bun! Atenție să ești în care o Matei. Dar noi replică. Acolo, Mati! Hai, Necula! Hai, Sebi! Bravo, Sebi! Bravo, Sebi! Coboară! Coboară, Necula, omul! Cura omul! Bravo, Nati! Hai, Nati! Hai, Nati! Hai, Darius, coboară, Darius! Bravo! Hai, Mati! Să nu uităm la pod. Bravo, Sebi! De la produse, de la știri. Coboară, Darius! Stai acolo! Stai acolo! Bravo, Hai, Darius! dă-mi. Necula! Necula! Hai la mine! Du-te pe stânga! Du-te pe stânga, viteză! Hai! Stânga, măi! Hai, Patrick! Hai, Sebi, te văd! Hai, vezi că vine mingea! Bravo! Foarte! Calm, Filip! Hai, Calm, sus, protejează! Eric, sus! Bravo! Darius, de acolo! Așa! Deschide, Patrick! Da. Și! Bravo, Darius, Sebi! Haide! Reprisa a doua cum ești cu Mateo. Și cu tine, da. Bravo, Darius! Atentă, Nati! Bravo! Bravo! Hai, Patrick, accelerează, motoretă! Hai, hopla! Joacă! Bravo, Sebi! Sebi! Vreau să caut stânga, că e plat singur, da? Și, spate lângă! Hop! Haide, Eric, mai aveți un pic! Bravo! Eric, mai aveți un pic, mă! Mai rău, haide! Joacă bura! Bravo! Haide, Eric! Hop! Bravo! Coboară, Sebi! Stai acolo, Darius! Stai acolo, Darius! Așa! Bravo, Matei! Nici șut, nici pas! Urcă, Vlad! Hai, Nati, stai cu picioare tu prima. Foarte bine, pasul. Bravo, hai, Mati, cu gol! Mati, mai fă o preluare, băi, băiatule, și pot finalizezi. Hai, Karin. Ia-să-o, capul sus! Central, da? Sebi la fel, vreau să duci în stânga! Urcă, calm, urcă, deschide Natalia Haide, Eric! dreapta. Haide, Eric! Coboară! Bravo, Darius! Sebi, sunt foarte bune triplingurile, dar vreau să duci în stânga! Haide! Da, urcă, iau în dreapta, cu Nati. Nu, urcă, calm. Haide, Vlad! Urcă, Nati. Bravo. Bravo, Eric! Bate, Natalia. Eu te la Eric! Nu dai unde, acolo stau, da? Acolo stau. Așa. Sebi! Om! Pleacă, Mati. Lung. Nu mai merge, că pleacă. Mati, în fața adversarului, vină spre margine, joacă în margine, Hai, spate, dar nu. Da. Haide, Vlad!
Bravo! Bravo, băi! Vlad! Nati, nu treci. Bravo, Nati, tu ținut. Haide, Eric, de ce mă opresc? Bravo, băi, ținut. Hop. E cine? Bravo. Pasul. Pasul, Nati. Haide, haide! Bravo. Hop, accelerează, accelerează, da, pasul. Da, accelerează, Mati, haide. Haide, Darius! Băi, Mati, întâmpină mingea. Matias. Matias. Hai la mine. Pe Karim central. Băi, Eric, stai cum tu. Deci, nu cât timp aștept. Hai, Bura, hai! Haide, băi! Bravo! Dă-i mâna cu Bura. Toată lumea în față, Sebi, toată lumea în față, lasă mingea. Coboară, coboară mult, coboară mult. Coboară Față, mult. Vlad! Mult, Karim am zis. Sebi, plecă de față. Patrick, coboară. Hai, Mati. Bura, coboară, că eu mă spate mult. Așa. Urcă, Karim, hai, Karim, hai, Karim. Hai, Natalia, nu vrea să pasă. Tu, Bura. Hai, Bura, accelerează. Hai, Sebi, hai, Sebi. Bravo, băi! Bravo, Sebi! Accelerează. Haide, cu el. Singur, accelerează. Bravo! Karim, ești central, ce cauți acolo? Băi, panicat rău, n-am văzut. Haide, Vlad, te văd! Bravo, mai departe, Darius nu vrea din prima! Bura, prind-o și Așa așa. e Matei! Hai, n-are nimic. De acolo, Matei, în față! Asta e. Sebi, du-te în fața cu N-are Darius! nimic, hai, asta e. Înzid, Bura cu Karim, înzid. Matei, Matei! Da? Vreau să stare așa până în bară. Eric, du-te în fața porții acolo! Sebi, ai grijă să-mi lovească mingea, da? Asta e. Așa! Patrick, intră în poartă și tu. Dar nu pui mâna, doar capul. Intră în poartă, intră în poartă. Intră mă în poartă. Intră mă. Așa, dar nu pui mâna, da? Patrick, pui mâna. Da, nu pui mâna. Lasă-i să pună mâna! E ok să pună mâna asta? Hai, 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 hai. Hai, Sebi, hai, Sebi! Bravo! Bravo! Foarte bine! Coboară. Tu, Karim. Hai, Karim. La margine, Vlad, Vlad! Hai, mă, Karim, nu te mai opri. Karim, lovești mingea, te oprești. Are mingea adversarul, te oprești. Hai că n-am dat nimic să vă fac, așteptați. Eric, aici! Haide, Eric! Haide, Eric! Urcă, Nati. Pas, da, pas. Da, Haide, Eric! hop. Ei mari, hop, frână. Hai, Sebi! Bravo, Darius, foarte bine! Eric, fugi în față și ia-ți eu! Bravo, Bura. Și! Doamne! Hai, față, față, hai, față! Coboară, Karim! Coboară, că dă peste tine! Asta e, pură jos! Bravo, Nati! Nati nu dă la poartă, Nati doar driblează. Nati driblează, le dă pas la ăștia în care eu și te dau. Urcă, fără frică, urcă, mă! Așa! Așa, mă, Vlad! Altceva! Cum faci tu așa? Hai! Eric, du-te în față! Țineți omul acolo, Karim, Nati ține cu ăsta. Bura ține acolo, Nati ține. Mă uit înapoi, mă uit în față. Da, mișcă-te, Eric, stânga, dreapta, mișcă-te, Sebi! Vino la el, Sebi! Vino, Sebi! Dă-i, dă-i! Cu Bura! Așa, haide, Sebi, un pic mai... Hai, Karim! Hai, Karim! Bravo! Singur, Sebi! Haide, Eric! Bravo!
dai-ți ochelari. Bravo, voi, Matei. Da. Calma, Matei, sau picioare, nu mai repezi. Haide, Luca, haide, Ce-ai Luca. găsit? Bravo. E ok, e bine, Mario. Deschide, Matei, bravo. Vino, că la tine vrea. Filip, ai grijă că ești. Hai, Matei! Sus! Da, sus! N-are nimic, Luca. Matei? Stânga acum. Păi după aia nu se mai poate. Matei! Bine, bravo, Mario. Filip, n-ai să cauți acolo, în fața porții te vreau, Filip! Hai! Bravo, Filip! Mamă, ai băgat un balon. Ia, Filip! Fiecare și-a om, da, Luca? Hai, Matei! Comand, stai în picioare! Hai! Da, Matei, e ok. Ia vezi ca eu. Hai, Luca! Băi, Matei! Coboară, Necula nu urca prea sus, coboară! Coboară, Mario! Ia uite! Așa, mă! Da, pune una! Bravo! Hai, mai sus! Dragoș, vezi că primești acolo! Hai, Matei! Hai, Filip! Bravo, copii! Hai, Matei, stânga! Hai! Bravo, Mario! Bravo, Luca! Da, preluare calm! Bun, Dragoș! Da! Bravo, Luca! Foarte bine! Matei, alergi! Sus! Mario, ai om, da? Matei, ai om! Bate, Comand! Ajută, Matei! Bravo! Hai, Matei! Bravo, băi, Mario! Deschide, Necula! Deschide, coboară, Necula! Coboară! Vino! Vino la pas, așa! Pleacă în spate, Necula, pleacă! Da! Hai, Dragoș, cu o preluare! Matei lângă tine! Bravo! Ești! Bravo, mă, copii! Hai, Necula! Da, foarte! Let's go, cine dracu, joc! Lasă-te, Comand! Hai, pleacă în interior! Hai, Necula! Hai, Matei, singur! Hai să văd! Hop! Bravo, asta e! Alergă! Bravo, Luca! Hai! Bravo, bine drept! Hai, Necula! Bravo, copii! Bravo, Matei! Bun drept! Foarte bine!
Matei, ce faci acolo unde părinții? Ca să poți să joace. Joacă, Dragoș. Joacă, Dragoș. Pleacă. Hai, mă, Dragoș. Opa. Hai, Matei. Mario, fără frică! E fața. Luca, mai calm, nu mă grăbesc la poartă, calm, tu duc mingea, da? Ventura. Hai la mine. Denis, hai să faci. Ura, da. Dragoș. Matei. Luca acolo, sau da? Hai, Filip, nu-mi facă, m-am depășit. Mișcă-te! Da, tare! Pleacă mura de acolo! Bravo! Vino! Vino! Da! Da! Ieși în el! Hai, Bura! Hai, Bura! Hai, Matei! Pune piciorul, Matei! Asta e! Bravo, Luca, e bine! Fiecare gol, vezi că pleacă Denis. Bravo, accelerează. Vezi, om în spate, mult. Bravo. Hai, Denis. Ieși el, hai, Denis. Da, dă-l, Denis, dă-l. Coară. David, omul în dreapta, că e omul liber. Bravo, Filip, Filip! E foarte bine, bravo, așa te place! Rămânul mereu liber. Joci dreapta. Ce faci cu mingea? Comandă bine aici. Hai. Deschide cura, deschide comand stângal. Mult. Pasaporti, Filip! Luca, pasaporti! Acolo! Pasaporti, Luca, tare! Hai, Filip! Matei, acolo e Mario, tu coboară. Mario e locul Matei și Matei coboară. Filip, dă-te mai în spate. Filip, dă-te mai în spate. Matei, caută Matei. Karim, Nati și cu Matia. Atent, Dragoș! Atent! Sare peste! Hai, da, ia-o!
la handbal, dar fi dus. Bravo, băi! Bravo, Mario! Denis, dați tot și Toată lumea la mine, nu cam poartă. dreapta. Central, da. Central, Matia. Da, nu-i fac stația. Bravo! Hai, Nati, tu! Nu mai spate. Nu mai spate, da? Măcar n-ai intrat deloc. Bate Natalia. Pleacă, iau și eu. Mati, atent! Mame, ai fața, Mati! Mai calm, vreau să faci preluare, să nu spia, da? Hai! Eric, ultimul e omul tău, acolo. Și Sebi, aici. Te mai spate, Vlad. Te mai spate. Pleacă, spre înainte! Te mai spate. Da, hai, Mati! Hai, Mati, puțin! Eu ce mi-a dat. Aia ți-a dat-o, dă-i drum, joacă! Nici ăsta o să mai joc? Hai, Sebi, te văd. Bravo, bravo, accelerează! Hop, accelerează! Soare, Vlad. Bravo, Darius. Hai, Karim! Nu dau tare în ea. Cu mâna. Hai, Nati, hai, Nati! Hai, Eric. Urcă, Karim! Pasul! Dar nu știu ce faci la acolo. Și! Hai, mă, Mati, alergă, urcă cu mingea! Mati! Mati! Colțul lung! Poți să mă faci din acolo, Mati? Aoleu! Ți-ai zis că nu, ai jucat 20 de minute, 25. Băi, Denis, ai avut meciul tău, v-am băgat așa să jucați și voi puțin. Ați rămas. Daviduțu a jucat 3 meci. Daviduțu e mai veche, să nu joacă pe 3 meci. Dar nu e corect. Tu nu e corect. Te uiți pe tine 3 meciuri de acum, vrei? Da, vreau. Uite, vezi? Vă rog să vă vedeți să jucați acolo unde jucați voi, ca să și acolo să jucați cel mai bine. Voi o să vă alerg pe peste toți, fiți obosiți. Ați văzut că Daviduțu. Hai, pasă! Vreau 5 goluri, da? Daviduțu e senzațional. Pe cine bag eu fundaș? Pe Bravo, mine, Luca. pe mine. Nu. Adică să-l scop o furat, să-l fac o pasă, să fac o mai accelerează, haide, singur! Aolo, Matias! Bravo! Bravo, Sebi. Bravo. Da! Hai, Karim! Da! Soare, Vlad. Bravo, băi! Hai, Mati! Soare, Vlad. Hai, Vlad, stai. Așa. Urcă, fără cu încredere. Bravo, Vlad! Urcă-mă cu încredere, Vlad. Da! Pasul centru, fără dribling. Pasul, Nati, repede, centru. Băi, dați-vă mai în spate. Pleacă, Eric. Coboară! Vezi că-ți pleacă în spate. Față, ba, da? Nu în spate. Față, ba. Așa. Hai. Mișcă-te, Eric. Așa, mă. Haide, Eric. Așa. Nu mai dau la nimeni. Mamă, ce bine ați zis să avem pe fratele Hai, Bura! Hai, Karim, accelerează! Pune piciorul! Da! Urcă, Nati! Haide, Vlad. Hop! Bravo, Nati! Domnul Sus, Nati, Bravo. sus! Și. Bravo! Bura, hai la mine, Natalia, fundaș! Atacați dreapta aici, da? Și Pikachu? Pikachu champion! Hai, Karim! Hai să-i peste minte! Bravo, Sebi. Bravo, dați-vă mai în spate, că stați în teren! La final!
Hai, Karin, pe Te tine! gândești, te gândești. Te gândești. Bravo, Gaș. Dai în spate. Haide, Vlad, mai agresiv. Așa, Sebi. Bravo, Natu, hai! Mai repede cu șutul, Vlad! Vlad! Mai repede șut, mai repede, mai repede! Hai, Karin! Bravo, Sebi! Hai, Karin, alergă! Hai, departe, Nati, repede, Nati, repede, să te ia! Bravo, Nati! Da, bravo, schimbă! Haide! Doară! Bate Sebi, corner! Hai tu, Sebi! Fața porții, Eric! Nu! În fața porții bat! Așa! Haide, Vlad! N-are nimic, e bine! Bravo, hai, ieși în el! Bravo, hai, Mati, accelerează! Singur! Da, și! Dă-mă tare! Hai, Karin, ai văzut, vezi? Așa, Karin, nu-i lași! Mă supăr, hai! Nu-i lași, Karin! Și! Darius! Haide, Eric, insistă, nu mă opresc! Bravo! Bravo, bă, Eric! Filip, hai la mine! Haide, Eric! Accelerează! Haide, Sebi! Om! Karim, om! Hai, joacă, accelerează! Bravo! Ieși în el, hai, Patrick! Bravo, hai, Patrick, hai, motore! Hop! Liber înainte, liber în față! Joacă! Hai, Patrick! Accelerează, Patrick! Bravo! Eric! Acolo în față! Ei, Eric! Ia uite! Bravo, hai, Karim! Bravo! Sus, Karim, hai! Nu mă grăbesc! Atentă, Nati! Bravo, băieți! Bravo, Natalia! Tare, Eric, peste ei! Bravo! Hai, Mati! Coboară! Hai, Karim, aleargă! Atenție aici! Ce să mai joci? Dați mâna, băieți, hai!